Și confiscă marfa. Eu trimit... Hai la curloică, hai ja. Treci, mă. Hai la curloică. Dă barosul ăla. Nu mă zice, era mă. Hai la camă! Crezi că te chiar de... Scuze, perdona. Dicordi. Samuel. Dicordi. Auzi, mă face. Da. Eu am... Crezi de chiar de nu s-au de... Ca să o curți. Ia mă că mai auzi Adică... Pune niște carburant. Da, puneți niște carburant. Uite de la cameră. Da. Uite-te ăla că... De orice dăm și mie șanță. Dă-le șanțurile. Așa, și luați șanțul. Da. Mulțumesc. Care vrea meserie să vină la mine să-i facem orice meserie. Zile, filmează. Uite-te ăla că la cameră. Oriunde. Uite, domne. Zicau că poate Uitați-vă ce potcoavă. De calitate, De calitate și cu capac. dă-le mai aproape de cameră, Ia să vadă toți spectatorii, să vadă ce potcoavă facem noi. Uitați-vă. Uitați-vă, cu clapă, cu colțuri. Facem orice calitate facem. Orice ne spune facem. Uitați-vă. Dă-i-o domnului, mă, să-mi vadă bine. Da. Să mă acum. Așa se merge pe bandă, era ce să fac. Domnilor, dar lucrați prea repede dumneavoastră, domnilor. Domne, Câte minute faceți la o potclavă? Câte secunde? Pardon, mă scuzați. uite-te orice tu la cronometru. Câte, domne? Și câte potcave faceți dumneavoastră, domnule? La oră, la zi? Câte facem la zi? Domnul Gabi, facem multe, domnule. O cafea, băieți, o țuică, ceva? Nu, mulțumim, doamne. Mulțumim, Da, domnule. colegii voștri unde sunt? Poftim? Colegii voștri. Colegii noștri au plecat, să știi, a închis Au el, terminat dar noi mai serviciul. facem. Păi așa mai mult la masă, strază din... Domnule, și unde vindeți dumneavoastră atâtea Ia că potcave? ce-am Ce în faceți dumneavoastră? Ia că celor în cameră. Să te vadă toată lumea. Domnule, Ha? Pe Doamne, piață. filmeze. pe piață, domnule. Pe piață. Pe piață, Și mai domnule. Mai să vinde, domne, mai cere să mai caute Să mai potcavele. caută așa, cât de cât, domnule. Zic, care vrea să facă meserie să vină la mine. Să caută, domnule, să caută. Da. Acum mai ușor. Deci, domne, deși băiatul ăsta muncește zi de zi cu dumneavoastră, Sigur că da. Este colegul meu. domne, Să servici. Da. asta e meserie tradițională. Da. Asta e din moș strămoș. Și de unde ați învățat dumneavoastră meseria asta? Din moș strămoș de la bunicii noștri. Făceau și ei, bunicii? Sigur că da. Făceau și bunicii Uitați cât fac ei la o potcoavă. Da. Da, ce fac? Și am învățat de la ei, domnule. Sigur, da. Nu vă mint. Ce faceți? Carte multă nu se cere. Poftim? Să fii om să ai putere. Da. Nu
aici să spune carte multă nu să ceri. Să fii prost, să ai putere aici, să spune. Mamă, Tirela. Hai la masă, băieții, mai aveți mult? Mai avem puțin. Domnule, văd că aveți prea multe perei pe aici, dumneavoastră, de potcoavă. Da, avem filmat. Perei sau potcoavă, cum să le vinde la legătură, la... Potcoave, perechi, cum trebuie să le numești? Păi dumneavoastră știți. Era cu Să nevinează. numește și perechi și potcoave. Și E, asta... domne, dar noi lucrăm cu acte în regulă. Și astea, domnule, sculele astea, sau cum să cheamă, cum le zice, Scule, domne, De unde le-ați? acesta se numește, de unde le-ați provenit, le-ați luat dumneavoastră? le facem noi, domne. Le facem noi din fier mort. Acesta se numește crește, care țin eu această potcoavă. Potcoavele astea sunt oțelite, de material oțelit, Nu, nu Încă sunt se- din materialul țării. încă se trage. Zic că trage. Sunt e un material plasticat și un material care se poartă la cai așa ceva. Că dacă este de oțel, nu e bun, se rupe. Se rupe și nu se pune la cal. Să pun la muncă. Deci asta e ultima potcoavă, ați Asta terminat este pe ziua de ultima azi. Mai potcoavă. aproape dedicăm pe De ziua de astăzi s-a terminat. Vine Moș Nicolae, vine la voi. Da, E, domnule, cred că mâine va duce Moș Nicolae cadourile. O grămadă de fier. trebuie să ne Dacă, aducăm o... cred că va duce vreo potcoavă de oțel sau de inox. Aur, bă. De aur va duce, potcoava de aur. potcoava Vine de peștișorul de aur, va vă și va aduce... Vă puneți 3 dorințe în seara asta. Da, ne punem sigur că da. Să ne aducă morți o grămadă de fiare. Pelite, sosa cheresle. Gata, domnule, mulțumesc. Cu plăcere. Am terminat.